vrei să primești 30 de leuți? Nu, domnul. Poftim? De când tu nu mai vrei bani? Ce s-a întâmplat, Amir? Nu mai vreau lei leuți de acum, domnul. Poftim? De ce nu vrei 30 de lei leuți? Tu tot timpul erai fericit chiar și când primeai 5 leuți. Și acum nu vrei 30 de lei. Ce s-a întâmplat de nu-i vrei? Eu doar nu mai accept lei, domnul. Poftim? Eu acum accept Baxis în amirali, domnul. Poftim? Ce dracu sunt niște amirali? Aceasta este noua mea bagnotă, domnul. Poftim? Amiralii sunt build different. Pot să primesc 30 de amirali, domnul? Doar dacă îmi livrezi mâncarea într-un minut. Cum aș putea să livrez mâncarea ta într-un minut, domnul? Este imposibil. Tu ești cel mai bun livrator normal că poți. Mulțumesc, domnul. Dar o minută nu suficient timp, domnul. Nu pot să ajung, domnul. Pierderea ta bănuiesc că tu nu o să primești 30 de amirali astăzi. Domnul, dați mai mult timp, vă rog, am nevoie de 2 minute extra. 2 minute extra? Poftim? În 2 minute extra tu ar trebui să poți să-mi livrezi încă 5 livrări, bănuiesc că tu nu ești build different cum credeam. Nu, domnul, eu build foarte, foarte diferent. Tu doar ai dat prea puțin timp, domnul. Nu poți să livrezi mâncarea când mâncarea nu gata, domnul. Prea slab, mai ai 15 secunde. Sau nu o să fii amirali pentru astăzi. Nu, domnul, te rog de timp în plus, domnul. Eu aștept pentru mâncarea ta să fie făcută. Nope! Ha, niciun baxis pentru tine astăzi, tu mai ai doar 5 secunde rămase, 5, 4, 3, 2, 1. Și timpul s-a scurs, tu nu primești nici 5 amirali astăzi. Tu ești sigur de asta, domnul? Poftim? Cum? Nu este posibil. Și cum ai știut că eu sunt pe lună? Eu build diferent, domnul.